Da. Nu, termină, pune pe... Ăsta este blocul nostru, făcut cu ceva efecte. Aceea este iarbă, stâlpul. Stâlpul se vede verde, ce ciudat. Mă, ciudat. Wow. Naiba, s-a lăsat acolo. Ok, a fost chiar urât. De fapt, acea mașină nu e verde, ci este roșie. Hai mă, începem să intrăm în bloc. Unde se vede totul de invers, acesta sunt eu. Dăm, facem codul. Ia să vedem, se vede ceva? Ia uitați. Da? Zănic. Aici, ce frumos. Da, în fine, totul alb. După cum se vede, acum s-a schimbat efectiv toate culorile. Ăsta alb, ăsta alb. Aici se vede totul alb. Aici e etajul. Aici. Nu,